Mă numesc Nicoleta, recent am terminat facultatea de drept și acum sunt un membru al echipei de Lex Legal, care este acreditată de OIC în dreptul imigrației. Azi o să vorbesc despre Settlement Scheme, noul sistem de registrare a cetățenilor din Uniunea Europeană. Mulți cetățeni a Uniunii Europene care se află la curent în Regatul Unit sunt îngrijorați ce o să fie după Brexit, mai ales de drepturile lor și dacă o să se poată continua stilul de viață așa cum a fost prima. Deci, de asta am hotărât să fac acest video, lămurind așa, ce este acest sistem de registrare și sperând că o să fie util la persoane. Settlement Scheme, cum am specificat, e acest nou sistem de registrare pentru toți cetățenii din Uniunea Europeană care se află la curent pe teritoriul Regatului Unit. Deci, acest nou sistem de registrare va garanta aceleași drepturi de prima, cum ar fi dreptul de a munci, dreptul la sanitate și dreptul la unele beneficii, cum ar fi, de exemplu, pensia sau altele, chiar și dreptul la a călători și a întoarce înapoi în țară fără probleme. Ce trebuie să faceți? Deci e un sistem de registrare foarte simplu care va verifica 3 lucruri de bază. Primul este identitatea dumneavoastră, a doilea este reședința în Regatul Unit și a treilea este cazierul judiciar. În bază la ședința dumneavoastră va fi garantat sau settled status sau pre-settled status. În baza reședinței dumneavoastră va fi garantat sau statutul settled sau pre-settled. Ce înseamnă? Deci, vă va fi dat statutul settled dacă sunteți aici de 5 ani și aveți o rezidență anume continuă. Dacă sunteți de mai puțin luni și cel puțin 6 luni prima de momentul aplicației, vă va fi garantat statutul pre-settled. Statutul settled este similar ca la un indefinite leave to remain, adică un permis de reședință indefinit. Statutul pre-settled este garantat pentru 5 ani și după acești 5 ani veți putea aplica pentru settled status. Deci, în realitate, cum menționat, ambele statuturi vă vor garanta aceleași drepturi. Deci, toate care le-am nominat prima, dreptul de a munci, de a învăța, sunt toate incluse pentru ambii statuturi. Deci, ca să faceți aplicația, aveți nevoie de documentele de identitate a dumneavoastră și de a demonstra reședința în Regatul Unit. Dacă sunteți calificat pentru settled status, atunci trebuie să demonstrați 5 ani continui de reședință. Ce înseamnă asta? Înseamnă 5 ani de reședință continuă că nu trebuie să aveți multe absențe în decurs de 12 luni. Deci maximum poate să fie 6 luni și trebuie să fiți în Regatul Unit 6 luni și o zi. Chiar și membrii familiilor dumneavoastră pot aplica pentru settled sau pre-settled statul cu dumneavoastră și vor putea face asta odată ce sunt în Regatul Unit, în adițional de probele care ați spus prima, adică pașaportul și documente de reședință, cum ar putea să fie, de exemplu, National Insurance Number, va avea nevoie de o dovadă de relația dumneavoastră, dacă sunteți căsătoriți, ar fi certificatul de căsătorie, dacă aveți un copil, certificatul de naștere a copilului. Odată ce ați avut acest perioadă de timp de 5 ani în Regatul Unit, puteți să aplicați pentru settled status și, dacă v-a fost garantat acest settled status, după 12 luni, puteți aplica pentru cetățenie în Regatul Unit. Ce vă trebuie ca să aplicați pentru cetățenie? Vă trebuie, primul lucru, să fiți mai sus de 18 ani, a doilea, aveți nevoie de documentele dumneavoastră, de permisul de reședință, adică să demonstrați că aveți settled status sau permanent residence sau permis de reședință indefinit. Deci trebuie să aveți 5 ani continui de reședință la data aplicării. În realitate sunt 6, pentru că puteți să aveți settled status după 5 ani
Și încă, în plus, vă trebuie 12 luni prima de a putea aplica pentru cetățenie. Ce trebuie să demonstrați, iarăși nou că ați fost 5 ani continui în Regatul Unit și că ar putea să fie din nou National Insurance Number, ar putea să fie contractul de muncă, niște documente de la bancă sau de la angajatorul dumneavoastră, depinde de caz. Maxim, în acești 5 ani puteți să fiți absenți de la Regatul Unit 450 de zile. Trebuie să dovediți că aveți un nivel de engleză bun și de obicei când treci un test, deci trebuie să fie la nivelul B1 și în plus trebuie să treceți un alt test, se cheamă Life in the UK, deci viața în Regatul Unit și puteți să găsiți manuale care vă vor explica cum funcționează acest test și verifică dacă aveți o cunoștință despre cultura și tradițiile Regatului Unit, dar cum ar putea să fie și istoria. Dacă doriți să faceți acest test, trebuie să vă registrați cel puțin 3 zile prima și odată ce vă registrați, trebuie să plătiți o sumă de 50 de lire. În plus, manualul costă în jur la 12 lire, iar tot procesul pentru a aplica pentru cetățenie costă 1330 de lire. Acum o să vorbesc despre permis de familie pentru membrii Uniunii Europene care se află aici în Regatul Unit și sunt căsătoriți cu un cetățean din un stat non-membru al Uniunii. Acest tip de permis dă posibilitatea să vă aduceți aici cu dumneavoastră toți membrii familiei dumneavoastră, mai ales cei mai apropiați, adică soția și copilul, dar în altune cazuri chiar și buneii, mătușii, unchii. Deci depinde de situație. Acum o să lămuresc cine poate să fie. Cum am spus, soția, copiii, dacă sunt minus de 21 de ani, nu aveți nevoie să demonstrați că sunt dependenți din dumneavoastră din punct de vedere financiar. Totuși, dacă au mai mult de 21 de ani, puteți să vă aduceți copilul, dar trebuie să demonstrați că acesta este dependent din punct de vedere economic de dumneavoastră sau din alte cauze, cum ar fi din cauza că are o maladie, ceva sau alte cauze de sănătate. Pentru a vă duce buneii și alte rude mai îndepărtate, din nou trebuie să dovediți că acestea sunt foarte dependenți de dumneavoastră și multe ori nu ne destul numai de punct de vedere economic, dar trebuie să aibă chiar nevoie de susținerea și asisterea voastră. Ambii, cetățeanul Uniunii și membrul familiei, trebuie să îndeplinească niște cerințe. Cetățeanul Uniunii trebuie să fie o persoană calificată. Ce înseamnă o persoană calificată? O persoană calificată e o persoană care muncește aici, se exercisează dreptul de a munci, de a învăța sau chiar își caută de lucru sau posibil are propria afacere. În plus, trebuie să fie rezident aici. Dacă nu este rezident, trebuie să aibă intenția de a călători spre Regatul Unit în 6 luni de la data aplicării. Soția, soțul care nu este în Regat și nu este un cetățean al Uniunii Europene, trebuie să dovedească că relația lor este genuină. Ce înseamnă o relație genuină? Înseamnă că nu s-au căsătorit sau nu stau împreună numai din cauza de a obține acest permis de ședere. Și autoritățile se uită la mai multe dovezi, nu e de ajuns numai certificatul de căsătorie, multe ori trebuie și niște poze, dacă ați locuit împreună, contractul de la apartament, de exemplu, sau niște poze din vacanță, niște mesaje sau video care v-ați trimis și așa mai departe. Toate aceste lucruri sunt foarte utile și dovedesc că aveți o relație care este genuină. Dacă aveți un copil, trebuie să dovediți că acest copil e a dumneavoastră și de obicei e destul certificatul de naștere. Dacă are mai mult de 21 de ani, este
puțin mai dificil, pentru că o să trebuiască să dovediți că este dependent de dumneavoastră și ca exemplu ar putea să fie că dumneavoastră îi achitați casa sau că regular îi transmiteți de niște bani. Deci depinde foarte mult de situație în situație, sunt diferite cazuri. Ambii, și cetățeanul Uniunii și propriul partener sau membrul al familiei, trebuie să dea propriul pașaport, certificatul de căsătorie, certificatul de naștere, trebuie să trimită dovezi că relația e genuină și în caz de copii sau de alți membri al familiei, că aceștia sunt independenți sau din punct de vedere economic sau din punct de vedere a sănătății. În caz de sănătății trebuie să demonstrați până la ce punct acest membru al familiei are nevoie de ajutorul dumneavoastră și poate să fie un certificat de la medic sau o scrisoare de la medic care specifică până la acel nivel. Deci în această parte o să vorbesc despre Surinder Singh. Prima parte o să lămuresc ce este, în a doua cine poate aplica și în sfârșit care sunt condițiile. Deci numele acestui tip de vize derivă de la un caz a un cetățean indian care a dus propriul caz de deportare la Curtea de Justiție și l-a câștigat. Deci și numele vizei e în cinstea lui. Cine poate aplica? Pot aplica persoanele non al Uniunii Europene care sunt căsătoriți cu un membru britanic. Dar membrul britanic trebuie să fie rezident în un alt stat membru al Uniunii Europene. Deci, ambii, și partenerul britanic și cetățeanul non-european au niște condiții de satisfăcut. În primul rând, cetățeanul britanic, cum menționat, nu numai trebuie să fie rezident în un alt statul a Uniunii Europene, dar trebuie și să exerciteze drepturile de a învăța, de a munci sau de a avea propriul business în altă țară al Uniunii Europene. Deci, am să fac un exemplu, că cred că totuși cu un exemplu o să fie mai clar. De exemplu, dacă eu sunt un cetățean britanic și mă transfer în Portugalia pe o perioadă de un an sau 6 luni pentru lucru. Odată ce acolo mă întâlnesc cu o persoană în afara Uniunii Europene, care nu e un cetățean al Uniunii Europene și ne îndrăgostim unul de altul și hotărâm să ne căsătorim. Mai trece vreo 3-4 luni și hotărâm că vrem să ne întoarcem înapoi în Regatul Unit. Pentru a ne întoarce putem să alegem sau să ne întoarcem cu dreptul Uniunii Europene, regulile de imigrare din Regatul Unit. Este mai convenabil să alegi dreptul Uniunii Europene pentru că condițiile sunt mult mai ușoare de satisfăcut. În primul rând, nu trebuie să plătești. În al doilea rând, nu ai un minim revenit pe an impus, cum este în cazul de regulile imigrării din Regatul Unit. Deci, acum mai bine despre condiții. Cum am zis, cetățeanul britanic trebuie să demonstreze că muncește, că locuiește pe un anumit timp în această țară, că este integrat în societate și ca să fie integrat în societate, de exemplu, poate să fie că a vorbi bine limba sau că știe tradițiile, istoria, culturii acestei țări. Sunt diferite moduri în cui ai putea demonstra și, în sfârșit, trebuie să demonstrați că și partenerul britanic și membrul familiei nu european au locuit împreună în aceeași casă, deci au avut aceeași reședință și au intenția, odată ce venit în Regatul Unit, să locuiască împreună.